Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vă voi arăta de pe ce aplicație eu filmez. Nu vedeți voi mouse deocamdată. Promit că în episodul următor o să-mi pun facecam-ul. Iar uite, asta e aplicația asta. Da? Deci aici scrie ce e acolo. Da? Deci eu voi scrie deocamdată da? video așa, da? Iar voi o să vedeți multe pe aici. Multe. Această aplicație se aseamnă. Era o aplicație pe aici. Care era tot așa. Numai că era. Nu mai era. Numai că asta o să-mi iasă, da? Iar apăsat pe aici domnul la nou. Eu nu o să mai instalez iară, nu o să mai apăs iară. Vedeți, nu pot să cred că poți să dai facecam la această fucking aplicație. Da? Voi vedeți tot ce văd și eu acum. Iar, da, aplicația asta îmi place, că dacă îmi bârie microfonul, mi se aude doar vocea mea. Iar aici mi arată frame-urile cât am filmat. Voi cu siguranță că nu puteți să vedeți, iar eu așa țin aproape microfonul numai ca să mă auziți voi mai tare. Da? Deci că cânt! Au! Nu mai cânt. Da? Deci trebuie să apăsați aici. Numai că eu o am deja instalată. Așa, da? Aici mă uitasem eu pe YouTube la ceva. Oricum, nu-i ceva important pe aici. N-aveți cum să-mi vedeți mail-ul. Aici ce-i? Abar n-am ce să știam. Abonet. Mi-a scăpat un ceas de jucărie. Oh, fost... Bă, stai puțin, că eu m-am uitat la... M-am uitat pe ca... Am filmat un episod. Păi am aplicația aici, da? Deci, ui, așa, aici Domlag nou. Iar în episodul următor Lucky Block, ăsta e vechi. Trebuie să-mi schimb microfonul, da? Pena pe Word, Live, nu știu de ce am ăștia. Că eu aici, vedeți și voi la cine s-a abonat. Poate ăsta chiar am. Deci, în episodul următor, dacă vreți, eu o să vă... Deci, în episodul acesta vom arăta aplicația cum e, dar nu aș vrea să-l fac atât de scurt, episodul, și sper să nu dați like la acest episod și sper să vă placă. Voi nu vedeți facecam-ul, o să-l pun în episodul când vine tata. Vă rog să dați un like. Ca eu, măcar să vă uitați la film. Nu vreau like, numai să vă uitați la filmare, da? Ca să nu vă țin degeaba în acest episod, v-am spus, primul nu știu care va veni, ăla cu Minecraft sau ăsta cu Roblox. Deci ăsta va avea două jocuri, cum am spus în episodul ăla. Da? Acum dacă hai să facem un episod ca un live, adică cu multe jocuri, da? N-am mai văzut la nimeni să fie nebun ca mine, dar totuși, da? Pe Roblox o să vă arăt doar mail-ul meu. Fiindcă parola mi-a pus-o vărul meu care nu știu. Am câteva frame-uri, cred că pe Roblox o să am 3 greșeli pe Minecraft. Da? Aici sunt mapele care s-au mai inventat. Vedeți? Dacă vreți să mi-l furați contul, n-aveți cum, că n-aveți parola mea. Da? Minecraft demo. Am și ăla normal, da? Nu o să vă arăt cum să instalez Minecraft, că nu am priceput niciodată. Eu am descărcat de la linkurile unui YouTuber, iar eu nu o să pot face acest. Dar o să vă arăt cum să vă instalați și Roblox în episod de azi. Vă faceți contul, apăsați play. Hai să găsim o mapă care îmi place mie. Hai să jucăm de genul asta, da? Aoleu.
dar nu vom juca, da? În episodul următor, da? Da? Deci asta e aplicația, ăstea vi le dă, dar voi trebuie să apăsați numai pe asta. Da? Doar pe asta, iar apoi trebuie să așteptați, cred. De fapt nu cred că merg, că am asta, da? În fine. Știu că am făcut episodul ăsta un pic cam lung, iar voi pune un episod de Roblox acum, iar sper că vă plăcea aceste episod și noi ne... Scuzați-mă, am blocăit, sper că și ne vedem data viitoare. Papa, mi-a crescut premurile!